Rochia de mireasă strălucea slab în semi-întunericul camerei. Anna s-a străduit foarte mult să o aleagă. Atlasul alb ca zăpada, tulul ușor, broderia discretă de pe corset, toate acestea trebuiau să sublinieze rafinamentul și simplitatea miresei. Exact așa și-o imagina ea, ușoară, etereală și, fără îndoială, foarte fericită. Într-o cutie de carton dreptunghiulară se afla o voală la fel de minunată, simbolul fericirii de fată. Îmbrăcată cu dantelă magnifică pe margini, aceasta trebuia să devină ultimul detaliu din imaginea miresei. Frizura, machiajul, manichiura, bijuteriile și toate accesoriile fuseseră deja alese. Da. Anna zăcea pe canapea și privea cu o privire înghețată cum rochia ei de mireasă se leagănă în curenții de aer din fereastra deschisă. Nu va fi nimic. Nu va fi nimic. Îi venea să sară, să se apropie de această rochie, să o smulgă de pe umeraș și să o arunce undeva departe. Să zboare pe fereastră, ca o ușoară norișoară albă, și să dispară din fața ochilor, la fel cum a dispărut dragostea ei pentru Nikita. Da, ar fi mult mai bine dacă această rochie s-ar dizolva în spațiu împreună cu voalul și celelalte urme ale pregătirilor pentru nuntă. De ce ar avea nevoie de aceste accesorii aici, dacă acum nu mai are de gând să-și lege soarta de Nikita? Romanul lor a început acum 1 an și jumătate. Foarte frumos și delicat. Tânăra asistentă medicală de la secția de oftalmologie pediatrică și frumosul intern zâmbitor de aproape 2 metri înălțime. Aveau interese comune, secrete profesionale comune, iar cercul lor social era de asemenea același. Anna și Nikita nu au făcut din întâlnirea lor un secret, deoarece amândoi erau complet liberi și își doreau cu adevărat să iubească. La scurt timp după ce Anna s-a mutat cu iubitul ei într-un apartament închiriat, el i-a cerut mâna. Și data nunții a fost stabilită. Anna s-a aruncat cu totul în vârtejul pregătirilor pentru sărbătoare, uitând uneori să respire, dar în același timp amintindu-și că este cea mai fericită fată din lume. În curând se vor căsători, apoi vor avea copii, și toată viața vor continua să se iubească cu aceeași dragoste bâlândă și delicată pe care o simt acum. Aveau planuri grandioase pentru viață. Tinerii economiseau cu grijă banii pe care reușeau să-i câștige și să-i pună deoparte. Poate părea că medicii începători nu se îmbogățesc, dar părinții ambelor familii, așa cum s-ar spune, le-au întins o mână de ajutor. Anna a primit acum câțiva ani o sumă considerabilă, obținută de tatăl ei după împărțirea moștenirii de la mama lui. Iar Nikita, din bunătatea sufletească a mamei, primea bani pentru a-și cumpăra o mașină. Judecând că o mașină este doar o cutie cu piulițe, iar un apartament este ceea ce are nevoie un om modern, Nikita a decis. Banii lor îi vor pune într-un cont și apoi, după ce se vor căsători, îi vor folosi ca primă plată pentru un apartament ipotecar. Desigur, plata va fi considerabilă. Dar ei și cu Anna păreau a fi oameni harnici. Așa că vor reuși să câștige. Fata a susținut dorința băiatului de a avea propriile metri pătrați și, în general, considera că a avut mult noroc cu un bărbat atât de realist și prevăzător, deoarece i-a însășit zbura adesea printre nori. Și în ceea ce privește latura financiară a vieții, prefera să nu aibă relații. Datorită economiilor lui Nikita, ei urmau să devină în curând proprietarii unui apartament. Asta înseamnă că totul se va aranja pentru ei. Nikita era un bărbat foarte grijuliu și nu-și ascundea sentimentele față de aleasa sa. Întreaga secție șoptea și-și strâmba zâmbetele invidioase când el mergea spre ea cu containere cu mâncare încălzită, în acele zile când cuptorul cu microunde din secție se strica. Sau când, în ciuda instrucțiunilor de serviciu, el îndeplinea personal sarcinile medicilor pentru ca Anna să poată să se odihnească după o tură de o jumătate de zi. La asta se uitau cu indulgență, pentru că altfel Nikita amenința cu voce tare că iubita lui va înceta să mai ajute conducerea și să vină în locul altora, așa că preferau să nu se bage în treburile lui. Ai noroc, Anna, cu Nikita tău ești ca într-un zid de piatră. Suspinau celelalte asistente, admirând-o pe fată. Și Anna era ferm convinsă de asta. Ele comentau că nu este posibil ca o șoricică cenușie să fi prins un astfel de mire atât de dorit. De ce unora le merge bine, iar ele, atât de inteligente, frumoase, independente, educate, sunt încă fără parteneri? Iar cele care sunt deja căsătorite trebuie să care pe umerii lor jumătăți de măsură fără inițiativă, de la care nu poți obține nici măcar gesturi frumoase sau flori, dar nici măcar să le convingi să spele vasele. Dar ochelarii roz se sparg întotdeauna în interior. Anna nu se gândea că vizita ei la secția unde lucra Nikita se va transforma într-un eșec total pentru ea și planurile ei. Fata se grăbea să ajungă la iubitul ei, pentru că telefonul lui nu răspundea,
iar ea dorea foarte mult să-i spună că fotograful cu videograful îi vor aștepta dimineața după schimb pentru a discuta despre modelul albumului. În cabinetul medical era liniște, iar în prima secundă Anna a crezut că Nikita doarme. Totuși, apoi, în întuneric, a auzit un zgomot ciudat. Era cel mai potrivit moment pentru asta, era miezul nopții, iar întreaga secție dormea de mult. Când Anna a aprins lumina, ochii ei au fost imediat atrași de un halat de femeie care se afla pe podeaua perfect curată a cabinetului. Iar pe canapeaua îngustă se aflau două corpuri semidezbrăcate. Iubitul ei Nikita și, desigur, noua asistentă medicală, fie Caterina, fie Iulia. Anna nu apucase să-i rețină numele, pentru că abia se angajase. În același timp, iubitul ei părea jenat, iar fata se uita cu mândrie la rivala învinsă. Pe unghiile ei manichiurate, ea se plimba cu nonșalanță pe umerii și pieptul lui Nikita, de parcă dorea să-i lase o marcă personală. Ce s-a întâmplat? Nikita nu a găsit nimic mai bun decât să facă pe nimeni. În loc să discute cu el, Anna s-a întors brusc și a ieșit. Până la sfârșitul schimbului, nu a mai răspuns la apelurile telefonice și a refuzat să discute cu logodnicul ei. Iar dimineața, imediat ce a ieșit din spital, s-a dus la apartamentul în care fuseseră fericiți și și-a luat lucrurile. Acum zăcea în semi-întunericul camerei ei, iar lacrimile îi umpleau ochii. Nu se simțea vinovată, așa cum încercau să sugereze fetele din secție. De parcă nu ar fi petrecut suficient timp cu bărbatul. Dacă bărbatul este normal, nu va fugi după alte femei, imediat ce ușa cabinetului se va închide în urma logodnicei sale. Și totul era bine între ei cu Nikita. Pur și simplu, așa este omul. Și bine că a aflat despre asta acum, nu peste câțiva ani, când ar fi avut deja câțiva copii. Totuși, decizia ei de a pleca chiar înainte de nuntă nu a fost înțeleasă de Nikita. Ce? Mă faci de rușine? A încercat el să discute cu logodnica sa, venind la ea la muncă. Ei, ce dacă? O singură dată, puțin. De fapt, nu te-am invitat, dacă cumva ai uitat să intri în cabinetul meu. Oamenii normali bat la ușă înainte de a intra. Și, în general, nu știu cu cine te amesteci aici. Așa că, Anna, hai să încetăm să ne jucăm de adolescenții supărați și să uităm totul. Anna l-a privit pe interlocutorul ei cu dispreț. Bine, bine, bine. Dacă insiști, îți promit. Nu, îți jur că nu se va mai repeta niciodată. Dacă vrei, vino să lucrezi cu mine în secție și vom fi mereu cu ochii unul pe celălalt, cu orice preț. Nu vreau să vorbesc cu tine. Te rog, lasă-mă în pace. Pentru Anna, a-l vedea pe Nikita în fața ei era o tortură. Îți spun din nou, nu mă face de râs. Se părea că băiatul era serios. Nu mai căuta motive de ceartă. Dacă spun cuiva că logodnica a refuzat să meargă cu mine la oficiul stării civile cu câteva zile înainte de nuntă, mă vor râde. Nu îmi strica reputația. Ai înțeles? Dar Anna a rămas fermă. Nu va fi nuntă, pentru că Nikita nu-i trebuie, și nu contează câte scuze va aduce acum în fața ei. Bine, vei regreta această decizie, a șoptit băiatul la despărțire și a plecat, trântind ușa de plastic. Atunci Anna a crezut că a fost spus în pripă, dar cât de mult s-a înșelat. Nikita a găsit cea mai simplă și eficientă modalitate de a se răzbuna. I-a spus fostei logodnice că, deoarece ea anulează logodna, toate banii pe care i-au pus pe contul lui bancar, îi consideră ai lui. Când Anna a început să protesteze vehement și chiar a promis că se va adresa autorităților, Nikita a încrucișat brațele pe piept și i-a spus cu neglijență. Și ce vei obține? Tu ai pus banii pe contul meu de bunăvoie. Îți amintești? I-ai transferat de pe cardul tău pe al meu? Poți spune cu ușurință că a fost un cadou și nu poți face nimic în legătură cu asta. Așa că îți dau o ultimă șansă să te răzgândești. Hai! Dar nu este corect. Nikita. Lacrimile au început să-i curgă pe obrașii Annei. Bărbatul s-a aplecat spre ea și a șoptit direct în fața fetei. Și a renunțat la nuntă cu mine și a mă face clovn, de care se vor râde toți prietenii timp de 10 ani, este normal? Nu a fost nedrept din partea ta. Sau crezi că este corect doar ceea ce este bine și avantajos pentru tine? Lasă-mă să umblu ca un om umilit. Poate chiar în spitalul nostru s-au găsit cei care îți simpatizează. Dar, scuză-mă, apartamentul îl voi lua pe numele meu. Poți să te consolezi cu gândul că nu voi uita contribuția ta la această locuință și te voi mulțumi în gând în fiecare an, vinerea. Privind-o pe fată cu dispreț pentru ultima dată, Nikita a plecat. Așa că s-a întâmplat că Anna nu a mai avut nici bani,
nici planuri, nici dorința de a schimba ceva în viața ei în bine. A păși pragul secției favorite era acum echivalent cu moartea pentru ea, deoarece Nikita nu s-a limitat doar la a-i fura banii. A început să răspândească prin spital zvonuri urâte despre comportamentul Annei. A încercat, așa cum s-ar spune, să se justifice și nu fără succes. S-au găsit invidioși care au crezut cu plăcere versiunea lui. Într-o zi neplăcută, ieșind de la asistenta șefă, Anna a început să plângă. Ce chin! Ce greu este să trăiești pe lume! De ce a avut parte de un astfel de logodnic? De ce a crezut în el? Decizia a venit instantaneu și Anna nu s-a gândit niciodată că este capabilă de așa ceva. După un sfert de oră, cererea de demisie era deja pe masa conducerii. Desigur, spitalul avea nevoie de personal și au încercat să o convingă, chiar au amenințat-o că îi vor da o caracterizare atât de proastă încât nu va găsi niciodată alt loc de muncă. Nu mai am ce să mă tem. Eu sunt deja speriată, a răspuns Anna enigmatic. Era convinsă că nu va lucra în niciun dispensar sau altă instituție medicală, deoarece acolo zvonurile se vor răspândi imediat la fel ca aici. Medicii sunt o comunitate destul de strânsă și mai devreme sau mai târziu totul va deveni cunoscut. Mai bine să dispară complet din vedere decât să asculte șoaptele din spatele ei. După ce a lucrat cele 2 săptămâni necesare, Anna și-a luat lucrurile din dulap, a pus deasupra o cană din porțelan, cândva dăruită de Nikita, a gândit puțin, a aruncat acest obiect destinat ceaiului în coșul de gunoi și, cu o conștiință curată, a pășit pragul pentru ultima dată. Poate că acum, desigur, nu-i va fi ușor, dar mai rău decât aici, probabil, nu va fi niciodată. Suma modestă pe care Anna o acumulase din salariul ei pentru a-și permite să se odihnească puțin după nuntă nu a fost suficientă pentru mult timp. Era de așteptat, dar în același timp trist. Să meargă să se plângă părinților că banii pe care i-a dat tatăl ei s-au pierdut și să ceară un împrumut până când își va găsi un loc de muncă. Anna dorea să fugă cât mai departe de oameni. Ce discuții cu părinții, care cu siguranță nu o vor mângâia pe cap pentru astfel de cheltuieli. Mai bine să se descurce singură. Site-ul de anunțuri gratuite era plin de cele mai diverse oferte. Medicii erau căutați de 150 de angajatori, dar, din păcate, erau invitați în principal în dispensare pentru posturi mici, unde nu câștigi nimic și nu te bucuri. Spitalele erau excluse din aceleași motive. Cabinetele private de cosmetologie și clinicile stomatologice erau, desigur, o opțiune foarte atrăgătoare. Dar, din păcate, acolo era necesară fie o practică, fie experiență de lucru în domeniu, pe care, evident, nu o avea. A trebuit să se adreseze secțiunii de asistente medicale pentru îngrijirea pacienților paliativi, bone, îngrijitoare și alte personal auxiliar. Aici, desigur, majoritatea locurilor de muncă atrăgeau cu salarii decente, dar Anna înțelegea că va trebui să muncească din greu și fizic. Pacienții imobilizați sunt o specialitate specială, cu care nu toată lumea se descurcă. Totuși, pe de altă parte, posibilitatea unui program flexibil și a unui venit Uite, există o ofertă destul de decentă. Se caută îngrijitoare pentru o casă de la țară, muncă în sistem de tură și cu zile libere flexibile. Salariul era atât de atrăgător încât Anna a început să-și calculeze mental cât timp îi va lua să câștige suma pe care, din prostie, i-a dat-o lui Nikita. Poate că va reuși chiar să ascundă de tatăl ei faptul unei astfel de gestionări neglijente a banilor? Da, nu există nicio îndoială. Trebuie să încerc forțele. A sunat rapid numărul dorit. Anna se temea foarte mult să nu audă că deja au angajat pe cineva și nu au nevoie de serviciile ei. Dar vocea plăcută a unei femei, care ar putea aparține unei doamne de peste 50 de ani sau, mai degrabă, de aproape 60, a spus că locul este încă vacant. Anna a fost întrebată despre experiența ei de muncă și educație, despre cât de pregătită este să lucreze departe de civilizație, iar când toate răspunsurile potențialei candidate au fost satisfăcătoare pentru doamnă, ea a propus: dacă doriți, putem organiza un interviu. Chiar astăzi, dacă nu aveți alte planuri pentru zi. Ce ziceți? Puteți? Desigur, Anna a fost de acord. Era o opțiune minunată pentru a înceta să sufere și a începe să acționeze. La ora stabilită, la ușa blocului Annei a oprit o mașină străină impunătoare, iar bărbatul aflat la volan i-a propus să se urce în mașină. Desigur, fata înțelegea că oamenii care își permit să întrețină o vilă la țară nu sunt săraci, dar să trimiți un șofer personal pentru o potențial îngrijitoare? Asta, desigur, era grozav. Pe drum, Anna își imagina că merge într-un fel de moșie a domnului Rochester sau a lui Yeneire,
probabil că este o clădire sumbră, plină de schelete în dulapuri, cu un stăpân plictisitor și o menajeră la fel de plictisitoare. Fata era convinsă că într-o astfel de casă trebuie să existe o menajeră, iar ea trebuie să fie neapărat plictisitoare. Dar cât de surprinsă a fost Anna când mașina s-a oprit în fața unei case moderne cu 2 etaje. Nu era niciun grădină grandioasă în jur, doar o peluză îngrijită cu stânci alpine și câteva foișoare, acoperite pitorește cu plante. Gândurile despre un stăpân sumbru al moșiei nu s-au confirmat nici ele. Anna nici măcar nu a avut ocazia să se întâlnească cu stăpânul, dar Liza Markovna, care se ocupa de casă, a spus că el este de acord să o angajeze pe fată, dacă îi va plăcea viitorului său pacient. El este un om cu viziuni foarte largi și moderne. A zâmbit călduros o femeie simpatică cu gropițe în obraș. Crede că toată lumea are dreptul la o greșeală. Chiar dacă nepotul său nu îi va plăcea noua îngrijitoare, nu-i nimic, vom lua pe altcineva. Mai ales că el pleacă în seara aceasta în Hong Kong pentru afaceri, așa că nu se va putea întâlni cu tine. Dar nu-ți face gris. Avem pe Constantin, acesta este avocatul său. Constantin are drept de semnătură pe multe documente, așa că putem încheia contractul de îndată ce ești pregătită. Interviul s-a desfășurat într-o atmosferă plăcută. Liza Markovna a pus masa în sufragerie, iar ei au băut ceai, discutând despre diverse subiecte. Se părea că tot ce spunea Anna o mulțumea. Era de acord să o angajeze chiar acum, având o astfel de experiență de muncă și o astfel de educație. Femeia a privit cu politețe documentele pe care Anna le adusese cu ea și a fost foarte mulțumită de fată. Atunci, să-l chemăm pe Constantin. Acum va rezolva totul rapid și poți începe să lucrezi de mâine. Totul s-a rezolvat și s-a aranjat atât de repede încât Anna nu putea să-și creadă ochilor. Probabil că acum poate să se bucure de sine, pentru că are un loc de muncă profitabil. Dar, dintr-un motiv oarecare, nu simțea bucurie. Parcă împreună cu credința în oameni, Nikita i-a furat Annei și posibilitatea de a se bucura sincer, din toată inima, de viață. Înainte de a pleca, Anna s-a urcat la etajul al 2-lea al conacului, unde s-a întâlnit cu viitorul ei pacient. Băiatul se numea Nicolae. El i-a povestit despre viitoarea sa îngrijitoare, care are aproape 10 ani. Îi place să adune informații despre mișcarea corpurilor cerești, visează să aibă propriul telescop foarte puternic în locul celui slab pe care l-a dăruit unchiul Dima și, de asemenea, care DCP, așa că nu va putea niciodată să meargă. Slava era un băiețel foarte drăguț și cu adevărat se deplasa într-un scaun cu rotile. Anna a observat că în casă totul era adaptat pentru ca băiatul să se simtă confortabil la etajul al 2-lea. Ușile lărgite, acoperite cu grilaje la ieșirea pe scară, camerele spațioase. Nicolae a tras-o imediat să-i arate colecția sa de modele ale sistemului solar. Unele le-a făcut cu mâinile lui, iar altele le-a comandat de pe site-uri străine cu ajutorul aceluiași unchi Dima, care nu ieșea practic din gura lui. Îi place foarte mult unchiul său, nu-i așa? A întrebat Anna pe Liza Markovna, când se despărțeau la ieșire. Așa s-a întâmplat, a suspinat femeia cu tristețe, că în afară de Dima Leonidovici, nu are pe cine să iubească. Sora stăpânului nostru, Elena, l-a născut pe Nicolae, așa cum se spune, în păcate. Această doamnă era foarte capricioasă și probabil că a crezut că va putea să-și lege un iubit bogat cu ajutorul copilului. Și nu a reușit să-și lege iubitul, și i-a stricat viața copilului. Ceva în timpul nașterii a mers prost, și acum băiețelul are un diagnostic pe viață. Mama, desigur, a fugit de îndată ce totul a devenit evident. Nicolae avea aproximativ 1 an. Evident, tatăl său nu avea nevoie de el. A trebuit lui Dima, ca frate mai mare, să-și asume responsabilitatea pentru micuțul nepot. L-a luat aici și l-a adus aici, și de atunci tot timpul se schimbă bonele, guvernantele și îngrijitoarele. După un timp, Liza Markovna a tăcut, iar apoi, văzând că Anna este cu adevărat interesată, a continuat. De fapt, lui nu-i trebuie nici măcar o îngrijitoare, în esență, ci pur și simplu un bun interlocutor. Dima este dispus să plătească pentru ca băiatului să-i fie bine și liniștit, așa cum s-ar spune, pentru a-i compensa deficiențele fizice. Este un băiat bun, te vei convinge singură de asta. Bun și receptiv. Dar se rușinează de particularitățile sale și de aceea nu interacționează aproape deloc cu colegii săi. Așa, în mică măsură, poate să mai discute pe internet și atât. Prima zi de muncă a tinerei îngrijitoare a trecut vesel, dar oarecum haotic. La început, s-au cunoscut bine, fără grabă și fără presiune. Nicolae o întreba pe Anna despre hobby-urile ei,
Ce știe despre cosmos și univers, dacă a sărit vreodată cu parașuta și dacă plănuiește să zboare pe Marte, dacă vreodată va fi oferită o astfel de oportunitate. Cred că până atunci vor inventa exoschelete care vor putea fi folosite pe deplin ca înlocuitor pentru aparatul locomotor uman, a vorbit băiatul cu seriozitate, așa că voi fi prima persoană cu dizabilități care va merge în spațiu. Ce credeți, Anna? Este un obiectiv demn. Fata l-a asigurat pe viitorul ei pacient că este mai mult decât un obiectiv demn și că va depune toate eforturile pentru a-l transforma în realitate. Apoi au avut lecții la școala online, timp în care Anna nu avea cu adevărat ce să facă. A încercat să găsească ceva de lucru pentru ea, dar băiatul se descurca destul de bine cu computerul. Ascultă, de ce am nevoie de tine, dacă eu stau aici doar? A întrebat ea pe Nicolae, când strălucitoarea Liza Markovna le-a adus ca gustare clătite pufoase, acoperite cu lapte condensat, și a ieșit din cameră. Uneori am crize, a spus băiatul cu un zâmbet timid. Și unchiul Dima consideră că trebuie să fie mereu un lucrător medical lângă mine. Anna a dat din cap, privindu-le pe băiat cu atenție. Probabil că nu este ușor pentru un copil să conștientizeze cât de diferit este de colegii săi. Dar nu-ți face griji. Știu că voi trăi mult și totul va fi bine. A început să o consoleze Nicolae. Trebuie să aștept momentul în care pământenii vor putea vizita alte planete, așa că viața mea nu este în pericol. Ce filosof mic interesant! A început Anna să vorbească cu menajera și cu administratoarea în același timp, când Liza Markovna îi pregătea camera pentru noapte. Mi se pare că are un răspuns pentru orice. Și cel mai important, are un adevărat scop. În această casă, a răspuns femeia cu un oftat, este o mulțime de oameni cu scopuri reale. Când se va întoarce stăpânul din călătorie, atunci vei înțelege ce se întâmplă uneori aici. Anna nu a înțeles pe deplin ce a vrut să spună Liza Markovna, dar a decis să nu o întrebe pe femeie. Probabil, economa voia să spună că stăpânul este și mai determinat și ambițios decât nepotul său? Este faiersk, mai ales având în vedere că bărbatul se ocupă cu afaceri și, în plus, își desfășoară activitatea în străinătate. Așa că Anna a început să-l respecte anticipat pe șeful și angajatorul său, pentru că nu a abandonat copilul la voia sorții. Prima noapte într-un loc nou este întotdeauna dificilă. Anna și-a stricat complet dispoziția când i-a venit în minte un vechi proverb pe care bunica ei îl învățase. La un loc nou, mirele visează la mireasă. Nu, ajunge cu bărbații în viața ei, deja a avut destui. Din când în când, Nikitae apărea în coșmaruri, iar să-l mai vadă odată, chiar și în vis, nu-i făcea deloc plăcere. Când zgomotele mari ale casei s-au stins în spatele ușii, Anna a închis ochii și s-a pregătit să adormă. Dar nu a fost așa de simplu. Zgomotul de dincolo de ușă i-a atras atenția. Prima dată, Anna nu a dat importanță. Poate că o ramură a lovit geamul sau pur și simplu cineva a trecut pe coridor. Dar când zgomotul a început să se repete, nu a mai putut să stea liniștită. Era evident că cineva stătea la ușa ei. Trebuie să spun că fata a început să se simtă neliniștită și neliniștită? În minte i-au apărut instantaneu povești asemănătoare pe care le citise în romanele medievale. Desigur, conacul modern și luminos nu semăna deloc cu un castel cu numeroase uși secrete în zidurile groase de piatră, dar totuși vizita unui oaspete necunoscut nu se încadra în planurile ei. Câteva minute, Anna a stat în pat, sprijinindu-se pe coate și ascultând zgomotul de lângă pragul ei. Acum nu mai era nicio îndoială. Cineva se foia de la un picior la altul în fața ușii ei și părea că nu îndrăznea să o deschidă. Poate că era Liza Markovna? Sau altcineva din servitori pe care nu-l mai văzuse. În cele din urmă, hotărând că este mai bine să clarifice totul imediat decât să nu se odihnească și să-și strice prima zi de muncă, Anna a dat cu grijă la o parte plapuma și a lăsat picioarele goale să coboare de pe pat și a mers spre ușă, încercând să rămână neauzită. Cine știe cine se ascunde în coridorul ei? Adunându-și curajul, Anna a deschis ușa cu un singur gest. Era pregătită să vadă pe oricine, dar nu o blondă scundă, provocatoare și machiată, complet necunoscută. Bună, a spus Anna. În coridor era o lumină slabă de noapte și se putea vedea că fața blondei era strâmbată, fie de dispreț, fie de surpriză, fie din alt motiv. Dar, în orice caz, nu era căldură, sinceritate sau empatie pe ea. Ești tu, noua bonă? A întrebat fata cu un ton de parcă vorbea cu o servitoare. Du-te de pe drum, trebuie să vorbesc. Cu aceste cuvinte, ea a împins-o pe Anna de la ușă, a pășit cu încredere în camera ei și s-a lăsat pe patul desfăcut. Așadar, ești nou în casa noastră și trebuie să-ți explic cum stau lucrurile.
Fără introduceri, a început ea. Mă cheamă Angelina Petrovna. Îți recomand să-ți minte foarte bine acest nume. Trebuie să te adresezi cu dumneavoastră și doar în cazuri extreme. Va fi mai bine dacă vei executa ordinele mele în tăcere. Numele tău nu are importanță pentru mine. Oricum, vei răspunde la cum te voi chema. E clar? Anna nu auzise pe nimeni vorbind despre vreo Angelina, și cu atât mai puțin despre Petrovna, pe care, între noi fie vorba, trebuia să o numești cu dumneavoastră. Dar câțiva ani de muncă într-un spital de cartier au făcut minuni. Orice asistentă sau doctor știa cum să vorbească cu pacienții obraznici și cu părinții lor la fel de obraznici. Anna avusese de-a face cu astfel de oameni, lângă care Angelina părea un câine șchiop. Și, în plus, fusese angajată pentru un alt tip de muncă, așa că nu a tăcut. Îmi cer scuze, nimeni nu m-a informat că printre responsabilitățile mele se numără și executarea ordinelor dumneavoastră. Încercând să-și imagineze că nu se află în camera unei case de vacanță, ci în biroul unei asistente șefe, a spus fata: voi îndeplini responsabilitățile mele, care se referă la Nicolae. Nu am alte responsabilități în această casă. Ce? Încă una atât de deșteaptă. Angelina s-a uitat la Anna. Așadar, ascultă aici, draga mea, și nu spune că nu ai auzit. În această casă eu comand. Îți place sau nu, și dacă îți spun să-l lași pe acest puști în pace și să vii la mine, atunci trebuie să-ți strângi lucrurile și să te îndrepți spre mine. Dacă, cumva, nu-ți convine ceva, atunci strângeți lucrurile și pleacă de unde ai venit, pentru că nu-ți voi da viața aici. Dimineața vom discuta toate acestea cu Liza Markovna și Constantin. A continuat să stea ferm și calm pe poziții. M-au angajat ca asistentă și voi îndeplini această funcție. Se pare că Angelina a decis să nu se contrazică cu Anna, dar nu dintr-un simț de rațiune, ci exclusiv dintr-o atitudine de superioritate. Ei bine, eu te-am avertizat, iar tu vezi cum știi. Așa că nu-ți mai desfășura hainele. Mâine te vei întoarce acasă cu ele. Angelina s-a ridicat de pe pat și a ieșit, fără să se obosească să închidă ușa în urma ei. Privind la mersul fetei, Anna a avut impresia că era destul de beată. Angelina reușise să se îndepărteze câțiva pași de ușa camerei ei, dar apoi s-a întors brusc și degetul ei s-a îndreptat spre fața fetei. Poate că tu, nenorocito, nu cauți aici un loc de muncă? Poate că ai decis să-l seduci pe Dima? Nu ești prima și, cel mai probabil, nu vei fi ultima. În orice caz, vei fi dat afară înainte de a-ți da seama. Știi ce se întâmplă cu păpușile? Dacă le arunci pe față un flacon de acid concentrat, vei deveni atât de urâtă încât cerșetorii vor fugi de tine în subteran. Așa că gândește-te de 100 de ori înainte de a te juca cu fundul tău în jurul băiatului meu. Mai ai întrebări? În loc să continue discuția, Anna a închis pur și simplu ușa. Dar acum știa cine era Angelina și ce voia de la Anna. De ce nu i-au spus nici Constantin, nici Liza Markovna despre faptul că o astfel de întâlnire urma să aibă loc? După ce s-a trezit, Anna s-a grăbit să meargă în camera subiecților ei și l-a ajutat pe Nicolae să se trezească și să se pregătească pentru ziua de școală. Asigurându-se că băiatul a început lecțiile online, s-a dus să o caute pe economă pentru a discuta despre vizita de ieri. O îngrijorare o apăsa pe Anna, dar nu putea găsi cuvintele potrivite. Nu a găsit-o pe Liza Markovna. Grădinarul întâlnit la parter i-a spus că femeia a plecat cu șoferul la o bază de produse în gros și va reveni abia după ora 12. Puțin dezamăgită, Anna s-a întors sus în camera lui Nicolae. Singurul lucru care o bucura astăzi era că nu erau urme ale prezenței Angelinei. De parcă aceasta ar fi fost un coșmar nocturn. Dar nu putea fi așa, încât Angelina să-i fie apărut în vis. Toți cei de la care a întrebat despre o astfel de persoană au început brusc să-și găsească treabă în altă parte a casei sau pur și simplu și aplecau privirea rușinați, de parcă ar fi întrebat despre ceva prea personal. Cu alte cuvinte, aceasta deja semăna cu o adevărată enigmă. În cele din urmă, epuizată de incertitudine și fără nicio informație veridică, Anna a decis să facă ultimul lucru care îi mai rămânea. Asigurându-se că Nicolae s-a deconectat de la a treia lecție și acum avea o mare pauză, Anna a început cu mare grijă o discuție cu băiatul. La început au discutat despre ultimele tendințe în dezvoltarea vehiculelor spațiale. Apoi Nicolae i-a permis să-i măsoare glicemia cu glucometrul și abia apoi Anna a întrebat: Nicolae, spune-mi, te rog, cine este Angelina? A venit aseară în camera mea și nu o pot găsi nicăieri. De ce ai nevoie de Angelina? Nicolae a apropiat scaunul de Anna,
care în acel moment evalua citirile glucometrului. E totul în regulă? O să trăiesc? Desigur, o să trăiești, s-a indignat Anna de o astfel de îndoială în mintea copilului. Trebuie doar să vorbesc cu ea. Și ce? Că Angelina este o isterică frumoasă care așteaptă doar ocazia să scape de mine, i-a explicat băiatul cu o seriozitate copilărească în voce. Ea este fosta logodnică a lui Dima, vrea să-și refacă relația și singurul lucru care o împiedică este. Ce anume o împiedică? Anna nici nu a observat cum s-a plecat înainte, interesată de această poveste. Unde a ajuns, de fapt? Ce zi trece? Un nou schelet în dulap apare. Mă împiedică doar pe mine, a explicat Nicolae cu ușurință. Când nu voi mai fi, ea este gata să devină soția lui Dima. De fapt, probabil că ar fi fost gata și mai devreme, dar cu condiția ca unchiul să mă trimită departe, de exemplu, la un internat. Dar el nu vrea. Așa că iese că Angelina vrea să scape de mine. La început, Anna a crezut că băiatul dramatizează prea mult. Totuși, mai târziu, în discuția cu economa, care s-a întors din călătorie, totul s-a confirmat și s-a dovedit a fi exact așa. Angelina și Dima s-au întâlnit cu mult timp în urmă, acum 5 ani sau cam așa ceva. Nicolae deja locuia cu noi atunci, dar Lina spera foarte mult că sub influența ei Dima își va lua nepotul de aici. După nuntă, desigur. Dar, din păcate, s-a lăsat să se scape cumva că deja a găsit o instituție pentru Nicolae. Dima s-a supărat foarte tare, a rupt logodna și a dat-o afară pe Angelina. Aproape 2 ani nu s-au văzut, iar apoi, cumva, treptat au început din nou să comunice. Numai că acum Dima nu o mai cheamă la nuntă, iar ea își dorește foarte mult acest lucru. Nicolae nu a reușit să se facă plăcut, el vede această mizerie ieftină prin toate. Așa că toată speranța este că băiatul va dispărea undeva. Anna a insistat că lui Nicolae este greu să se descurce singur, dar în loc să-l trimită la un internat, Dima căuta asistente. Asta e pentru că m-a urât atât de mult de la prima vedere, a început să înțeleagă treptat Anna. De aceea s-a năpustit asupra mea. Nu chiar, a privit în jos interlocutoarea ei. Situația s-a dovedit a fi neplăcută. Angelinei i s-a părut că fosta asistentă, o fetiță tânără, s-a pus pe Dima așa că a făcut o scenă. A tăiat toată îmbrăcămintea din camera ei, în timp ce ei erau la delfinariu cu Dima și Nicolae, și apoi a ordonat să plece din casă. Dima, desigur, a stins scandalul, a plătit bine fata, a certat-o pe Angelina, dar nu se hotărăște să o dea afară din casă. Ce lucru frumos! A exclamat Anna. Ce evenimente se petrec aici? De ce nu mi-ați avertizat? Liza Markovna a ridicat din umeri stânjenită, iar fata a înțeles imediat. Pentru ea, cel mai important era să găsească o persoană potrivită. Nu te teme de această nebună, a început să fluture mâinile. Dima se va întoarce, iar ea va deveni mai liniștită. Se străduiește să se prezinte adecvat în fața lui, pentru ca el să se căsătorească cu ea. Anna a suspinat gândindu-se la lucrurile tăiate cu foarfeca ale predecesoarei sale. Da, așa este. Ce s-a întâmplat noaptea? A spus Angelina. Ceva despre acid. Cu o astfel de persoană, de fapt, mai bine să nu te amesteci. Nicolae și Anna petreceau timpul destul de vesel și erau foarte mulțumiți unul de celălalt. Oră după oră, zi după zi. Băiatul considera că Anna este un interlocutor interesant, iar ea, la rândul ei, nu uita să aibă grijă de subiectul ei și să se asigure că totul este în regulă cu el. Reabilitarea decurgea bine, dar, din păcate, cu rezultate destul de modeste. Totuși, băiatul perseverent lucra pentru a se ridica pe picioare cât mai repede. Angelina nu apărea. Se pare că își petrecea o mare parte din zi în afara casei. Anna doar bănuia când apărea această fată în conac. În coridoare dispăreau toți cei care creau confort în această casă. Se pare că nimeni nu voia să se amestece cu ea și să audă comentariile ei tăioase. La Anna nu mai venea. Fie că s-a convins odată pentru totdeauna că a speriat-o pe tânăra asistentă, fie că pur și simplu considera astfel de vizite sub demnitatea ei. Aici, în această casă de vacanță, lângă bunul și interesantul Nicolae, Anna a uitat de necazul ei. A uitat ce a făcut Nikita, a uitat de trădarea lui și de viața ei anterioară. Pur și simplu s-a concentrat pe altceva și a fost absolut, complet fericită. I se plătea destul de bine, așa cum promisese, și, prin urmare, intenția Annei de a câștiga suma necesară se transforma în realitate.
Existența calmă și măsurată a locuitorilor casei a fost perturbată de întoarcerea lui Dima. Bărbatul a întârziat destul de mult în străinătate, a reușit să viziteze câteva țări, iar, din spusele Lizei Markovna, Anna știa că a participat la unele evenimente mari. Și acum se întorcea acasă. Toată lumea se agita și alerga, făcând curățenie perfectă și stabilind meniul, iar Anna, dintr-un motiv oarecare, se simțea neliniștită. Nu putea explica de ce era nervoasă, dar simțea clar că viața ei se va schimba. Și deja fără întoarcere. Dima s-a dovedit a fi un bărbat înalt, cu părul închis la culoare, care i-a strâns ferm mâna și i-a mulțumit cu voce tare și lungă pentru muncă. Nicolae te lăuda în fiecare zi când discutam cu el pe internet, a spus Dima cu un zâmbet pe fața sa bronzată. Sunt pur și simplu încântat că Liza Markovna te-a găsit. Nicolae a spus că te priced la aparatele de zbor? Să te gândești. O asistentă care poate distinge un navetă de un satelit. Așa că, Dima, acesta este singurul merit al unei femei? Angelina a apărut parcă din neant. A intrat pe ușă cu o atitudine regală, s-a lipit de bărbatul ei și, fără să țină cont de expresia feței lui Dima, i-a sărutat buzele. Eu, între noi fie vorba, te-am așteptat foarte mult. Bine, vom discuta despre asta mai târziu. Dima a aruncat o privire hotărâtă asupra Angelinei, oprindu-se asupra tăieturii înalte a rochiei, care aproape că ajungea până la baza coapsei, și s-a întors din nou către Anna pentru a termina discuția. Eu voi muri până când îmi vei acorda atenție. Nu ai fost aici atât de mult timp încât am uitat cum sunt sărutarile și îmbrățișările tale. Angelina, se pare, nu se gândea să se predea. S-a așezat între Anna și Dima și, cu o expresie de provocare și plăcere pe față, s-a uitat la asistentă. E timpul tău. Du-te la Nicolae sau în altă parte. Angelina, dă-ți seama. A răsunat imediat un ordin din partea lui Dima. Vreau să știu ce îți amintești despre ce am discutat. Anna, vreau să-ți mulțumesc din nou. Te rog, urcă-te înapoi la tine. Anna a ieșit din cameră cu spatele, simțind privirea Angelinei asupra ei. Dacă privirea ar putea răni, Anna nu ar mai fi fost acolo. Da, și-a făcut un dușman, chiar dacă fără să vrea. După întoarcerea lui Dima, întreaga viață din conac s-a schimbat. Angelina acum nu mai dispărea nicăieri, preferând să petreacă timp lângă obiectul pasiunii sale. Așa cum glumea Liza Markovna, își păzea trofeul. Totuși, Anna încerca să nu acorde atenție acestui lucru, deoarece avea mult de lucru cu Nicolae. S-a consultat cu câțiva cunoscuți și i-a propus lui Dima noi opțiuni de reabilitare. Desigur, toate acestea erau pur experimentale, dar rezultatele copiilor arătau bine. Va trebui să meargă la catedra de recuperare din clinica Universității noastre de medicină. Poate că ar trebui să încercăm? Dima s-a uitat la fată cu o privire lungă și gânditoare. Și nu ești deloc așa cum te-am imaginat. Dacă sunt sincer, majoritatea oamenilor vin aici pentru a câștiga rapid sume considerabile. În plus, să trăiască în confort și siguranță. Nu m-aș fi gândit că te vei implica atât de mult în acest lucru. Nicolae vorbește despre tine cu entuziasm. Oh, ce spui? Anna, desigur, i-a fost plăcut că este lăudată, dar a privit modest în jos. Pur și simplu, înțelegi, nu pot trece pe lângă o persoană când îi este rău. În special când este vorba de un copil. Așa că, încercăm? Bineînțeles, încercăm, a râs Dima. Voi avea grijă să-l duc pe Nicolae acolo unde trebuie. Anna s-a întors pentru a ieși din cameră și, deja la ușă, a auzit un ești o persoană foarte sinceră. Îți mulțumesc, Anna. Nu te ferești de el și nu-l consideri un monstru moral. Mulțumesc. Fata a vrut să se întoarcă și să răspundă, dar a decis că această frază a lui Dima nu necesită un răspuns. El a spus pur și simplu ceea ce avea pe suflet. În ultimele zile, Anna a fost martoră involuntară a discuțiilor despre faptul că Angelina, cu labele ei moi, continuă să-l convingă pe bărbatul ei de lipsa de perspective a oricăror activități cu Nicolae și îi cere să găsească o instituție unde el poate fi printre cei asemenea lui. Probabil, această frază, spusă chiar acum, este doar reacția lui Dima la stresul etern. Anna a trecut pe coridor și s-a urcat la etajul 2, la subiecții ei sau, mai degrabă, la pacientul ei. Ce păcat că nu a observat-o pe Angelina stând după colț. Blonda a urmărit-o pe Anna cu o privire plină de dispreț și ură. Orice femeie mai tânără de 60 de ani care apărea în preajma lui Dima era considerată o rivală de către ea și, prin urmare, a decis să acționeze.
Fără să bănuiască nimic, Anna se ocupa liniștită de băiat. A măsurat obișnuit tensiunea, conform recomandărilor neurologului, și a înregistrat datele într-un tabel special. Apoi a venit rândul exercițiilor pe balansier, iar după aceea, în programul lui Nicolae a început timpul liber. Până la plecarea la piscină mai ai 2 ore, a spus Anna cu o voce bâlâândă. Cât îmi amintesc, ieri a venit prin poștă o carte nouă despre constelații. Dacă vrei, hai să ne uităm împreună. Nicolae a ridicat spre asistentă ochii fericiți. Ești singura, în afară de unchiul Dima, care se interesează cu adevărat de cosmos. Băiatul a tăcut o vreme, apoi a spus într-o suflare. Cine se interesează cu adevărat de mine? Există, desigur, și Liza Markovna, dar ea mă compătimește mai mult. Iar tu? Ești pe aceeași lungime de undă cu mine. Și asta e minunat. A zâmbit Anna, a scos de pe raft o carte mare, bogat ilustrată, și s-au aplecat amândoi peste paginile strălucitoare, pline de culoare. Aproape o jumătate de oră au stat Nicolae și Anna, răsfoind de la un capitol la altul, până când în coridor s-au auzit pași grăbiți și strigăte. Hoț! Angelina stătea în mijlocul camerei copilului, umflându-și nările, ca un taur de rasă. Mizerie! Tu ai furat! Dima a încălzit o viperă la piept, iar ție nu-ți ajunge. Blonda a făcut câțiva pași grăbiți spre Anna și s-a pregătit să o lovească. Stai puțin! Această voce a sunat neașteptat, brusc și aspru, iar Angelina s-a oprit, ca și cum s-ar fi izbit de un zid de beton. Nicolae! S-a uitat cu dispreț la băiat, care, stând în scaunul său cu rotile, s-a ridicat între Anna și Angelina. Ce este cu tonul tău autoritar? Sau ai uitat că ești coleg și nu poți să te miști singur? Angelina, desigur, îl provoca pe copil, dar dintr-un motiv oarecare părea că este frică să se apropie mai mult de asistentă. Nicolae, dragă, totul va fi bine. A început să vorbească repede Anna, protejând copilul din scaunul cu rotile de privire a Angelinei. Te rog, clarifică ce s-a întâmplat. Nu înțeleg ce se întâmplă. Nu înțelegi ce se întâmplă. Mizerie hoțomană. Angelina s-a simțit în elementul ei și a început din nou să strige. Recent, Dima mi-a cumpărat o brățară superbă din aur alb cu safire. Și unde este acum această brățară? Și unde este acum această brățară? Te întreb? Nu este în camera mea. Înseamnă că tu ai furat-o. Asta era ceva nou. Anna a tras aer în piept și a început să insiste că Angelina greșește. Nu a luat nicio brățară și, în general, nu s-a apropiat de camera lui Dima, dar cine te va crede? Nenorocită? Angelina părea că era gata să se arunce asupra părului Annei. Nenorocita! Dar pentru o piatră din această brățară ai vinde sufletul. Altfel nu ai lucra cu acest invalid. Ce? Nu poți câștiga altfel. Angelina striga atât de tare încât nu a auzit cum a apărut Dima în ușă. În câteva secunde, el a evaluat situația, apoi a pășit cu încredere în cameră și s-a alăturat conversației. Și acum taci imediat. Taci, am spus, Angelina. La surprinderea ei, blonda a sărit pe loc și s-a întors. Văzând că iubitul ei stă în spate și privirea lui nu preconiza nimic bun, fata și-a schimbat rapid tonul. Dima, m-au jefuit, îți dai seama, dragul meu. Tocmai am cerut-o pe Anna să caute brățara printre lucrurile ei. Poate că a luat-o din greșeală și apoi a uitat să o returneze? Știi, eu vreau întotdeauna să văd doar binele în oameni, dar brățara mea. Ai cerut-o atât de insistent pe Anna să-ți caute brățara printre lucrurile ei, încât nu ai uitat să o numești pe nepotul meu invalid. Era clar că Dima, să spunem, era foarte nemulțumit. Cred că acum te vei scuza în fața Annei și vom ieși de aici. Hai! Dima a ridicat o sprânceană întrebătoare și a privit insistent la Angelina, care, sub privirea lui, s-a micșorat. Nu se grăbea să se scuze. Se considera îndreptățită să spună tot ce considera necesar, deoarece Anna pentru ea era doar o servitoare. Aștept. A cerut Dima fără apel. Nu pierde timpul. Spune repede că nu ai nicio pretenție la adresa ei și cere-ți scuze. Nu, știți, asta nu e corect. Anna însăși nu se recunoștea, dar totuși a considerat că este posibil să intervină în această discuție. Angelina Petrovna m-a acuzat că am furat brățara ei. Nu am nevoie de scuzele ei. Haideți să mergem în camera mea și să ne uităm. Poate că Angelina vrea să-mi caute lucrurile? În privirea blondei era atât de mult triumf, încât era greu să nu-l observi.
Anna a simțit brusc un gust de sânge în gură, pentru că mușcase prea tare buza de jos. Poate că a spus asta degeaba. Dar era prea târziu să se retragă, pentru că Angelina, aproape să sară de bucurie pe o singură picior, mergea deja însoțită de Dima spre camera îngrijitoarei. Desigur, haideți să vedem, este o idee minunată. Angelina a privit triumfătoare pe toți cei prezenți. Camera Annei era în perfectă ordine și fata nu avea nicio îndoială că nu avea nicio brățară. Cel mai probabil, blonda mizerabilă a ascuns-o undeva pentru a o acuza pe ea de furt. Acum, ei vor căuta repede peste tot unde pot, vor descoperi că nu a avut niciodată Safire în camera ei și vor putea închide acest subiect cu o conștiință liniștită. Iar dacă acum îi permit Annei să se scuze, nu se știe ce va inventa mâine sau poimâine. Căutările se prelungeau, iar Anna observa calm cum Angelina căuta, cu permisiunea ei, desigur, pe aici, pe colo. Au fost verificate hainele și încălțămintea, o trusă de machiaj modestă și valiza cu care venise aici, și chiar și în baie Angelina nu s-a sfiit să răscolească sticlele de șampon. Când Anna era gata să-i scoată pe toți cei prezenți din camera ei, Angelina a zâmbit viclean și a spus: interesant, ce avem în pat? O fată atât de frumoasă ca Anna poate ascunde în pat nu doar trupul ei. Poate că acolo se află și alte comori. Dima, care stătea lângă ea tot acest timp, doar a ridicat din umeri. Angelina a dat la o parte mai întâi pernele, apoi a ridicat cearșaful de pe pat. Blonda a scos un strigăt triumfător când sub saltea, pe lamelele luminoase, au strălucit pietre de un albastru închis. Iată, ți-am spus. Părea că Angelina era gata să danseze de bucurie. Ți-am spus că avem o hoată în casă. Hoată! Dimo, ce stai acolo? Sună poliția. Putem spune că am prins-o pe Anna cu mâinile în sac, iar tu doar stai și nu faci nimic. În aceeași secundă, s-a îndreptat spre Anna, care rămăsese șocată, și i-a înfipt degetul în față. Știam că te vei prinde. Sau vei spune că brățara a ajuns acolo din întâmplare. S-a lipit de mâinile tale, nu-i așa? Nu am luat-o, a exclamat Anna, iar lacrimile au început să-i curgă din ochi de surpriză și dezamăgire. Chiar nu am luat-o. Mi-au pus brățara asta. Nu am ascuns-o acolo. Hai, ce hoți generosi avem! Angelina dansa de bucurie. Mi-au furat și mi-au pus ție o prostie. Dar tu nu ai ținut niciodată atât de mulți bani în mâini, sărăcuță. Te-ai strecurat intenționat în încrederea lui Nicolae și a lui Dima pentru a obține acces la banii care sunt în casă. Anna deschisese gura să spună ceva din nou în apărarea ei, dar Angelina nu a rezistat pauzei și a început din nou să-i ceară lui Dima să sune imediat poliția. Dacă nu o faci tu, o voi face eu, i-a amenințat ea pe omul de afaceri. Dimo, dragule, nu mă iubești deloc? Nu vrei să-ți protejezi fetița? Anna se pregătea pentru cea mai proastă desfășurare a evenimentelor. Cel mai supărător era că acum Nicolae o va considera hoată. Era de acord cu multe, dar nu cu faptul că Nicolae o va aminti cu un cuvânt rău și va crede că a făcut-o intenționat. Anna a suspinat și și-a acoperit fața cu mâinile. Destul cu teatrul, a spus Dima brusc, cu o voce fermă. Angelina, asta, de altfel, te privește pe tine. Bărbatul s-a întors brusc și și-a pus mâna pe cotul Annei. Anna, liniștește-te, știu că nu ești vinovată. Te rog, iartă-mă. Te voi lăsa pentru o vreme, iar când mă întorc, vom discuta totul. Iar tu, s-a întors spre Angelina. Acum vei veni cu mine de bunăvoie, sau mai târziu te vor duce în cătușe. Hai, ce stăm pe loc? Du-te după mine. Dima și Angelina au dispărut în coridor, iar Anna a rămas singură în mijlocul camerei ei, înghițind lacrimile. S-a lăsat fără putere în fotoliu, iar umerii ei continuau să tremure ușor. Fata nu se aștepta la o astfel de desfășurare a evenimentelor. Și nu se știa ce va face Dima după ce se va întoarce aici. Anna nu avea nicio îndoială că bărbatul va veni din nou la ea. Sentimentele arzătoare de rușine o strângeau în piept. Oare Dima va crede că ea este într-adevăr hoată? A spus, desigur, că o consideră nevinovată, dar totuși era atât de evident, atât de deschis. Brățara a fost găsită chiar aici, în camera ei, în patul ei. Dima a apărut atât de neobservat, încât Anna nu a realizat imediat că în cameră nu mai era singură. Pur și simplu, ceva a zburat pe lângă ochi, și iată-le pe bărbat așezat în genunchi în fața fotoliului ei. Stătea și o ținea de încheietura mâinii. Hai, totul e bine, a spus el bâlând, ca unui copil. Totul, răbdarea s-a terminat.
Acum totul va fi bine. Fără opțiuni. Nicolae nu va crede despre mine că sunt. Anna nu a putut vorbi. Se rușina de aspectul ei, se rușina de ochii plini de lacrimi și de obrașii umezi. Dar această întrebare dorea să o clarifice imediat, în acest moment. Cred că, în urma zilei de astăzi, Nicolae va fi mulțumit, a spus Dima evasiv, iar când Anna i-a ridicat privirea, el a explicat imediat. În timp ce vorbim, Angelina își face bagajele și cred că în curând nu va mai fi aici. Dar cum așa? Anna nu putea înțelege motivul întoarcerii la mai bine. Totul este foarte simplu, a spus Dima, zâmbind brusc. Am închis ochii la toate ieșirile ei, dar când a început să te pună în pericol, să pună în pericol oamenii care își dedică sufletul casei mele și locuitorilor ei, am decis că este suficient. Dar de ce mi-ați crezut? A spus Anna cu buzele. Sunt o persoană nouă în casa dumneavoastră și, sincer, în locul dumneavoastră, în locul meu, nu mi-ați fi crezut niciodată, a zâmbit Dima imediat. Dar am o chestie minunată, cum ar fi camerele din casă. Nu le fac publicitate. Pur și simplu, astăzi, în timp ce te ocupai cu Nicolae, am observat că Angelina a intrat în această parte a casei. Înțelegi, este o raritate uriașă. Așa că nu m-am obosit să cobor în sala de control și să văd unde a mers. Am văzut cum fosta mea iubită a ieșit din camera ta. Iartă-mă, Anna, dar trebuie să spun că ideea de a lăsa ușa deschisă a fost foarte proastă. De fapt, știam că Angelina plănuiește ceva neplăcut și, uite, voila, cum spun francezii. Și ești sigur că se va preda așa, pur și simplu? A clătinat din cap Anna. Sunt sigur că Angelina are multe talente, printre care avansarea cu încrederea unui buldozer. Dima s-a ridicat din genunchi și a făcut câțiva pași în lateral pentru a vedea ce se întâmplă pe fereastră. Dar nu aș fi ajuns atât de sus în afaceri dacă aș fi avut frică de acțiunile contrapartidelor. La urma urmei, am trăit deja bine fără Angelina. Voi trăi și acum. Anna nu știa ce să răspundă. A simțit doar o mare ușurare, parcă o piatră i s-a ridicat de pe umeri. Pot să merg la Nicolae? A întrebat ea politicos. Cred că trebuie să vorbesc cu băiatul despre ce s-a întâmplat aici. Bine, a dat din cap Dima. Cât timp intenționezi să te ocupi de el? Anna a ridicat din umeri și a răspuns că ea și băiatul tocmai descoperiseră o carte nouă interesantă și ar putea să o citească până la ora de culcare. Este minunat, a reacționat bărbatul, dar aveam puțin alte planuri pentru tine. Permite-mi, te rog, ca o scuză pentru concertul de astăzi, să te invit în oraș. Nu te gândi la nimic altceva, doar să mergem la un restaurant, să stăm, să ascultăm muzică live, dacă nu te deranjează, desigur. Întrebarea dacă este o întâlnire a reușit să-i vină Annei pe limbă. Dar, desigur, a fost mai presus de puterea ei să refuze. Atunci te aștept la 6 jos în hol. Dima s-a întors spre ea și a zâmbit atât de cald, încât buzele Annei s-au întins involuntar într-un zâmbet. Hai să încheiem această zi cu veselie, în ciuda modului în care a început și a continuat. Până în acel moment, Anna îl știa pe Dima doar ca pe șeful ei și nu bănuia că este o persoană atât de interesantă. În timpul întâlnirii lor la restaurant, au vorbit despre orice, iar Anna era gata să rămână cu gura căscată de uimire. Dima a fost în multe locuri și a văzut multe lucruri. El povestea cu plăcere fetei cum a cucerit Kilimanjaro sau cum a coborât cu un aparat de respirat pe fundul mării, dar adăuga invariabil la sfârșitul fiecărei povești. Totuși, cel mai bun loc pe care îl știu este patria. Pentru că doar aici îmi este cald, bine și confortabil. Și cel mai important, că aici mă așteaptă Nicolae, și de aceea mă voi întoarce întotdeauna de oriunde. Anna nu avea ce să povestească despre ea însăși. În răspuns la întrebările lui Dima, ea a trecut doar pe scurt prin motivele principale care au determinat-o să răspundă la anunțul de căutare a unei îngrijitoare. Nu dorea ca această poveste să devină cunoștință a unei persoane atât de minunate ca Dima. Nu știu ce s-a întâmplat acolo, dar cred că norocoși am fost, în cele din urmă, noi cu Nicolae, a zâmbit bărbatul, ascultând povestea însoțitoarei sale. Anna, ești minunată. Nu te gândi, te rog, că mă prefac, doa. O asemenea stăpânire de sine. Dacă Angelina ar fi fost măcar puțin asemănătoare cu tine în calitățile ei sufletești, ar avea sens să suport comportamentul ei ciudat. Dar, deoarece te distingi ca gheața și flacăra, atunci, văzând că Anna s-a întristat la menționarea Angelinei, Dima a început din nou să zâmbească și a schimbat subiectul. Apoi, complet neașteptat, aruncând o privire spre ringul de dans, unde se mișcau câțiva dansatori, a propus.
Îmi vei face companie. Nu am mai dansat de mult. Anna a fost nevoită să recunoască că nu a dansat niciodată în restaurante, la care Dima a răspuns că este o prostie și că acum o va învăța. De fapt, așa a și fost. După ce a primit o mulțime de complimente de la partenerul ei de dans despre flexibilitatea și muzicalitatea ei, după câteva melodii s-au întors la masă. Este o seară minunată, îți mulțumesc foarte mult, a suspinat sincer fata. Parcă m-am născut din nou. Asta nu e seara, i-a șoptit Dima cu un zâmbet conspirativ. Am o altă idee. Cred că nu te poți lipsi de mine. Vreau foarte mult să mă ajuți cu o problemă. Îți trebuie ajutorul meu? S-a mirat Anna. Încă cum? A dat din cap Dima. Spune-mi, te rog, Anna, știi care este visul nepotului meu? Desigur. A răspuns Anna clar, ca la paradă. Nicolae visează la un telescop uriaș al lui. Nu unul care stă acum în camera lui, ci unul cu adevărat imens și de calitate. Minunat! A aplaudat Dima. Nu am avut nicio îndoială că știi asta. Tu chiar trăiești cu Nicolae. În general, sunt gata să-i satisfac parțial cerințele. Nu am posibilitatea de a instala un astfel de echipament în casa mea, dar am găsit un loc unde ne putem apropia puțin de cosmos și de tainele sale. Astăzi vom merge acolo. Această și a fost atât de semnificativă încât Anna s-a pierdut. Ce vrea să spună Dima? A început să se îngrijoreze. Dar bărbatul era atât de prins de ideea lui, încât nu a observat asta. Desigur, Dima nu poate să-i propună ceva indecent, dar totuși, se îngrijora. Cu toate acestea, așa cum au arătat evenimentele ulterioare, complet degeaba. Bărbatul a dus-o într-o observatorie abandonată de la marginea orașului. Clădirea arăta groaznic, dar în interior era bine echipată. Anna recunoștea un element după altul. Cu alte cuvinte, nu a fost degeaba că a comunicat atât de mult cu Nicolae. Cred că orice fan al cosmosului va fi încântat. A suspinat fata, privind în jur. Aici este atât de mult. Încă nu ai văzut principalul? Dima a dat din cap în direcția însoțitorului lor, al cărui nume Anna nu l-a aflat niciodată. Și toți împreună au urcat în șir pe o scară spiralată îngustă. Această platformă de observație a fost realizată la comanda Mac, a spus antreprenorul. Eu am plătit în mare parte și echipamentul care este instalat aici. Există doar o problemă. Așa cum ai văzut, nu poți aduce un scaun aici. Poți să-l iei pe Nicolae în brațe, iar eu voi lua scaunul. Anna nici nu a observat cât de ciudat o privea Dima, era lipită de telescopul uriaș, care își îndrepta ochiul său sumbru spre cerul negru ca smoala. Dima stătea chiar în spatele ei. Dacă Anna s-ar fi concentrat acum nu pe ceea ce vede, ci pe ceea ce simte, ar fi putut simți respirația lui caldă pe obraz. Fantastic! A spus bărbatul clar și distinct, astfel încât Anna a fost distrată pentru o secundă de ocupația ei și a fost de acord imediat. Da, un cer stelar fantastic. Nu, eu vorbesc despre altceva, a explicat Dima cu plăcere. Vorbeam despre fata care, pentru prima dată în viața mea conștientă, mă vede nu ca pe un sac de bani plin de dolari, ci ca pe un om cu hobby-uri și pasiuni. Și despre Nicolae, Anna a rămas pur și simplu înghețată, incapabilă să spună ceva. Atâta căldură și bâlâândețe erau în cuvintele lui Dima, încât părea că nu mai aveau nevoie de comentarii. Un sentiment ciudat a copăleșit fata și a înțeles că este recunoștință. Recunoștință pentru că acest om minunat o vede ca pe o persoană și, în ciuda prăpastiei care îi desparte, îi recunoaște eforturile. Îți mulțumesc pentru cuvintele frumoase, a răspuns Anna, adunându-și curajul. Dima a vrut să mai spună ceva, dar a tăcut. Timp de aproximativ 30 de minute, tinerii s-au uitat alternativ prin telescop, au glumit, au discutat ceva, cu alte cuvinte, au făcut ca acest dialog să nu fie avut loc. Pe parcursul zilelor, Anna a continuat să aibă grijă de Nicolae, să-i urmărească sănătatea și să-l încurajeze, iar el îi răspundea cu aceeași dragoste și se bucura sincer când fata pășea în camera lui. Dima rezolva problemele rapid și eficient, așa că foarte curând a organizat transportul, astfel încât Nicolae să poată participa la cursuri specializate pe care Anna le-a recomandat. Simt că într-o zi voi putea merge. Taci, ca și cum ar fi fost cel mai mare secret din lume, a șoptit Nicolae, când Anna și îngrijitoarea au rămas singure după prima zi petrecută în sală. Numai să nu spui nimănui. Bine? Nu vreau să supăr pe nimeni, dacă dintr-o dată nu va ieși nimic, dar am încredere în tine. Va ieși cu siguranță, nu poate să nu iasă, a răspuns Anna cu pasiune,
fiind influențată de starea de spirit a prietenului ei mic. În răspuns, Nicolae a răsplătit-o cu un zâmbet recunoscător. Totuși, în curând toate planurile lor s-au aflat sub amenințarea unei prăbușiri totale. Anna, desigur, nu știa și nu putea ști că tânăra care a apărut la ușa lor era capabilă să anuleze toate eforturile ei și să ia acele prime rădăcini fragile de afecțiune care apăruseră în lunile de muncă. "Unde este Dima? Chemă-le repede!" a cerut femeia, care părea puțin mai în vârstă decât ea, cu o voce aspră, chiar părea fumurie. "De ce nu răspunde la telefon? Ce? A uitat complet cine sunt cei de care trebuie să se ferească." Când Dima a coborât și între el și invitată a avut loc un dialog foarte animat și reciproc neplăcut, Anna a înțeles. Aceasta era Elena, sora lui Dima și mama lui Nicolae. "Și ce-i așa de rău?" a strigat femeia atât de tare încât Anna a auzit-o de la etajul 2. "Eu, între timp, nu sunt lipsită de drepturile părintești. Dar tu, frate, m-ai învârtit în jurul degetului și m-ai păcălit să-mi iei fiul. Așa că acum dă mile pe Nicolae. Nu este treaba ta unde îl voi lua. Ți-am spus să-mi dai copilul sau voi suna poliția. Nu ai niciun drept asupra lui." Cu mare dificultate, lui Dima i-a reușit să o alunge pe invitată, fie cu rugăminți, fie cu amenințări. Ea nu a auzit asta. A petrecut tot timpul sus cu Nicolae, care, la sunetul vocii mamei, s-a închis în sine, s-a prins de mânerele scaunului său și aproape nu a reacționat la nimic din jur, până când aceasta a plecat. "Tu nu mă vei părăsi, chiar dacă ea va veni din nou?" a întrebat băiatul, când ușa s-a închis cu zgomot în jos, ceea ce însemna că de data aceasta casa, ca o fortăreață, a rezistat invaziei. "Niciodată, a răspuns Anna cu încredere, iar asta a sunat ca o jurământ. Și la câteva minute după aceea, pe prag stătea Dima. "Anna, trebuie să vorbesc cu tine. Foarte mult," a cerut el cu o voce neașteptat de bâlândă. "Te rog, acum." Mângâind reconfortant pe Nicolae pe mână, Anna a promis că se va întoarce imediat ce va termina de vorbit cu Dima și a ieșit după el. Nu voi umbla în jurul subiectului. Dima a dus-o în biroul său, s-a asigurat că s-au așezat pe fiecare parte a unei mese mari și lustruite și a privit atent îngrijitoarea. "Am o propunere de afaceri pentru tine. Este foarte important pentru mine. Te rog să mă asculți și, dacă se poate, să nu refuzi imediat." "Sunt toată atenția," a înclinat capul Anna. "Vezi tu, astăzi m-am confruntat cu cel mai teribil coșmar al meu. Bănuiam, desigur, că sora mea va apărea mai devreme sau mai târziu la ușă pentru a-și lua fiul, dar nu știam că va fi atât de repede. Desigur, voi lupta pentru Nicolae și nu mă voi da înapoi, dar să fim sinceri, șansele mele sunt puține. Elena este foarte apropiată de Angelina. Tocmai de aceea, imediat ce am indicat ușa acestei fete fără principii, totul a început să se desfășoare. Cu acordul surorii, Angelina a insistat ca băiatul să locuiască în internat. Niciuna dintre ele nu este necesară lui Nicolae. Elena s-a înfuriat și acum, exclusiv pentru a mă subordona și a mă pedepsi pentru că am expus-o pe Angelina. Dima s-a uitat la Anna, s-a asigurat că ea asculta cu atenție, apoi s-a ridicat în picioare și a început să umble prin birou, ca un om care nu își poate găsi locul. "Fără îndoială, banii mei își vor face treaba. Și mărturiile martorilor nu sunt de neglijat. Dar vreau să mă asigur cât mai mult posibil împotriva unor rezultate neplăcute. De altfel, pentru mine, orice rezultat, în afară de a le face pe aceste două doamne să uite numele meu și să mă lase în pace, este nedorit. Trebuie doar să fac în așa fel încât Nicolae să rămână cu mine fără procese și fără publicitate. În primul rând, pentru binele băiatului." "Înțeleg," a spus Anna, exclusiv pentru a spune ceva. Nu putea înțelege ce legătură are cu asta. Se părea că Dima are suficiente contacte și resurse pentru a-l păstra pe copil fără ajutorul ei. Dima s-a așezat în fața ei și arăta foarte solemn. "Vreau să-l adopt pe Nicolae. Să parcurg întreaga procedură de la început și să fac în așa fel încât nimeni să nu poată pretinde vreodată la el. Va trebui, desigur, să o priveze pe Elena de drepturile părintești, dar eu nu am început asta. Mi-ar fi plăcut să spun aceste cuvinte în alte circumstanțe, dar înțelegeți. În general, vă cer mâna. Vreau să avem o familie. O familie completă, care să-mi permită să adopt băiatul fără întârzieri inutile și fără a căuta oameni care să fie corupți. Elena și Angelina nu se vor liniști până nu vor lăsa doar cenușă în urma vieții mele fericite. Și cel mai important, nu le pasă de Nicolae. Principalul lucru este răzbunarea pentru răzbunare.
Pur și simplu pentru că am expus-o pe Angelina în mod definitiv. Dar Anna nu a auzit jumătate din acest monolog. Se uita speriată la bărbatul din fața ei. Înalt, puternic, bun și receptiv. A reușit să-l cunoască suficient pe Dima pentru a înțelege că este rapid în decizii, dar întotdeauna corect. Și ce îi cere lui, de asemenea, era clar ca lumina zilei. Dar ce îi trebuie ei? De mai multe ori i-a trecut prin minte că, dacă s-ar fi întâlnit cu Dima în alte circumstanțe, ar fi fost fericită să fie lângă el. Chiar și fără statutul de soție, totuși, îi separă o prăpastie socială reală, care poate exista între o îngrijitoare modestă și un om de afaceri. Dar totuși, lângă el era liniște și plăcut. Umoristic, ușor în comunicare, grijuliu. Ce altceva ar putea dori? Și cel mai important, Anna simțea că Dima nu este deloc predispus la aventuri ușoare și la comportamente de genul celor demonstrate de Nikita. Anna, te rog, iartă-mă că nu-ți dau voie să te gândești. Da. Dar sunt nevoit să insist pe un răspuns chiar acum. Vei fi soția mea? Anna, te vei căsători cu mine? Anna și-a îndreptat privirea către Dima și l-a fixat cu ochii, ca și cum l-ar fi văzut pentru prima dată. Este de acord să devină soția acestui om? Sau, mai bine zis, este de acord să îndeplinească rolul de soție până când el va obține ceea ce își dorește, va adopta pe Nicolae și apoi ea nu va mai fi necesară? Desigur, el, ca un om cinstit, nu o va părăsi, dar totuși, ea va înțelege că fericirea ei este furată și temporară. Nu este un sentiment foarte plăcut, dacă sunt sincer. Iartă-mă, te rog. Dima s-a așezat în genunchi lângă ea și a început să-i aranjeze bretonul care ieșise din coafură. Înțeleg că acum nu mă vei crede, dar te iubesc. Îmi ești foarte simpatică, ca femeie. Desigur, nu avem încă o experiență atât de mare în comunicare, dar totuși sunt impresionat de cât de bună și sinceră ești. Îți dau cuvântul că am planificat să dezvoltăm relația noastră. Dacă Elena nu ar fi apărut astăzi la ușă, cred că am fi repetat întâlnirea noastră de la restaurant. Și dacă ți amintești, nu am reușit să-i arătăm lui Nicolae observatorul, echipat pentru el. Avem atât de multe de făcut. Anna, te rog, spune-mi, ești de acord să fii soția mea? În cele din urmă, stăpânindu-se, fata și-a îndreptat privirea către Dima, nu știu cum să-ți spun. Nu știu de ce și cum. Doar nu mă refuza. A implorat Dima, înțeleg că eu însumi am tăiat craca pe care stăteam când ți-am făcut astăzi propunerea. Dacă nu mi-ar fi fost frică să te sperii, aș fi început relația noastră mult mai devreme și atunci totul ar fi fost diferit. Anna a văzut că Dima suferă cu adevărat. În fața ei stătea un om care, ea înțelegea, nu se va da înapoi de la obiectivul său. El va adopta pe Nicolae, indiferent de costuri. Iar de la ea acum se cere doar puțin ajutor. Sunt de acord să fiu soția ta, a spus ea. În tăcerea biroului, aceste cuvinte au sunat profund și solemn, ca o jurământ, o promisiune dată unor forțe invizibile. Dima s-a aplecat către interlocutoarea sa și i-a sărutat buzele. Ușor, aproape imperceptibil. Dar chiar și un astfel de gest de afecțiune și recunoștință a făcut ca Anna să se simtă amețită. Iar dimineața, în conac, munca a început să fiarbă. Constantin, avocatul, alerga, fără să-și lase din mână dosarul roșu mare cu documente. Angajații firmei de securitate privată păzeau următoarea venire a Elenei cu ideile ei nebune. Iar Dima a ordonat tuturor celor prezenți să-i felicite pe el și pe Anna cu logodna. Când anunțul stăpânului conacului s-a pierdut în aplauze și urări de fericire, viitorii miri au plecat în oraș pentru a depune cererea la oficiul stării civile. Dima știa să acționeze rapid și eficient. Datorită legăturilor sale, Anna a devenit soția lui deja în termen de o săptămână. Abia a avut timp să se bucure de alegerea rochiei de mireasă. Dima a insistat ca rochia să fie cumpărată din cel mai elegant salon din oraș, la care înainte nu s-ar fi îndrăznit să se uite. Sărbătoarea a avut loc într-un restaurant cunoscut, iar după ce ultimele scântei ale focurilor de artificii de nuntă s-au stins în cerul nopții, Dima a întrebat. Ei bine, draga mea, mergem acasă? Mâine ne așteaptă multă muncă. Va trebui să începem încet să adunăm pachetul de documente pentru a o priva pe Elena de drepturile părintești. Dar, în răspuns, Anna a dat din cap negativ, surprinzându-le. Cu un zâmbet ușor, ea a spus. Nu te grăbi, te rog. Eu și Nicolae avem o mică surpriză pentru tine. Te rog, cere-i șoferului să-l transfere pe Nicolae în mașina noastră și hai să ne uităm la observator. Se pare că ne este aproape pe drum.
Ai decis să-i arăți lui Nicolae telescopul astăzi? S-a mirat foarte bărbatul. Crezi că este potrivit să combinăm două sărbători într-o singură zi? Am investit atât de multă muncă și bani în acest observator, încât speram că pentru Nicolae această zi va fi a doua zi de naștere. Nu te grăbi să faci presupuneri. A cerut din nou Anna, Dima nu a opus rezistență și a făcut pur și simplu ceea ce a spus soția. Într-o tăcere deplină, ținându-se de mâini și strângându-se periodic degetele unul altuia, tânăra familie, însoțită de băiat, a ajuns acasă cu un telescop uriaș. Apoi a venit rândul lui Dima să se mire. Pentru că, atunci când lui Nicolae i s-a oferit ajutorul să iasă din mașină și să se așeze în scaun, el a trecut fără intare până la baza scărilor care duceau sus. Și apoi s-a întâmplat o adevărată minune. Nicolae s-a ridicat și, nesigur pe picioare, a făcut cu mare grijă primii pași în sus. Da, îi era greu, și se observa, dar Anna îl conducea cu grijă de ambele mâini, iar pas cu pas a urcat scările. Aproape 5 pași a reușit să facă Nicolae în acea dată, dar pentru el a fost un avans uriaș, pur și simplu grandios. Dima l-a ridicat pe băiatul epuizat și l-a ajutat să ajungă sus. Acolo, stând împreună cu tânăra sa soție și nepotul, a înțeles că uneori cea mai simplă alegere în viață se dovedește a fi cea mai corectă și de atunci totul va fi bine pentru ei.